Bun venit, Elevation Awakening Live! Sunt Jennifer Leclerc, fondatoarea mișcării globale Awakening Prayer Hubs în peste 100 de națiuni. A ta ar putea fi următoarea. Viziunea noastră, înainte de a începe învățătura, este să vedem centre de rugăciune în fiecare oraș, în fiecare națiune, deoarece ne luptăm pentru suflete salvate, biserici reînviate și națiuni trezite. Poți afla mai multe despre cum să te alături oficial nouă, să participi la mai multe instruiri, mai multă părtășie, mai multă rugăciune. La awakeningprayerhubs.com e new. Verifică-l. Vei fi bucuros că ai făcut-o. Există un cadou gratuit acolo pentru tine doar pentru că l-ai verificat. Așadar, astăzi vom citi din devoționalul meu pentru mijlocitori și îl poți găsi pe site-ul meu la jenniferleclerc.org sau pe Amazon. Și nu voi citi doar devoționalul, ci îl voi dezvălui, voi explica această învățătură critică. Cred că acesta este ceva ce fiecare mijlocitor trebuie să ia cu adevărat la inimă, mai ales în acest sezon. Așadar, îți amintești în Numeri 12, voi citi doar versetul 1 pentru a începe. Așadar, Tată, în numele lui Isus, îți mulțumim, Doamne, că ne dai urechi să auzim, ochi să vedem și o inimă să înțelegem. Ajută-ne, Doamne, să luăm acest lucru în serios, pentru că este o problemă critică pentru mijlocitori și vrem să fim de partea corectă a lui Dumnezeu când vine vorba de gura cu care ne rugăm, în numele lui Isus. Așadar, devoțiunea de astăzi, murmuratul malefic al lui Miriam, Numeri 12, versetul 1. Acum Miriam și Aaron au vorbit împotriva lui Moise din cauza femeii cușite, pe care o luase de soție, căci el luase o femeie cușită. Acum ei cârteau, murmurau, vorbeau împotriva lui Moise. Este foarte, foarte periculos să vorbești împotriva liderilor tăi. Partea din ceea ce s-a întâmplat, ei bine, în primul rând, permiteți-mi să spun asta. Moise s-a căsătorit cu o femeie de culoare și părea că nu le place acest lucru. Asta este numărul 1. Numărul 2, erau prea familiari cu Moise. Acela era fratele lor. Deși nu au crescut în aceeași gospodărie, pentru că Moise a crescut în gospodăria unui faraon, era prea multă familiaritate. Și știți, ați auzit că se spune că familiaritatea naște dispreț. Nu-i așa? Așa este. Familiaritatea naște dispreț. Și astfel există o anumită familiaritate pe care trebuie să o avem unii cu alții ca familie a lui Dumnezeu, nu-i așa? Dar trebuie să fim foarte atenți, să trasăm linii, să stabilim limite, astfel încât atunci când cineva este într-o poziție de conducere, chiar dacă suntem foarte apropiați de ei în alte domenii, când stau în birou, când stau în rol de lider, trebuie să respectăm ungerea, mantou, autoritate. Și Aaron și Moise nu au reușit să facă acest lucru. Deci numărul 1 nu le-a plăcut alegerea lui de mireasă. Păreau să aibă un pic de rasism. Și numărul 2 erau prea familiari cu el, nu i-au respectat autoritatea. Au crezut că bănuiesc să scape cu asta pentru că era fratele lor. Și pur și simplu nu așa funcționează împărăția. Acum știm că Aaron era marele preot, a servit ca profet al lui Moise, purtătorul de cuvânt pentru omul lui Dumnezeu, pentru că Moise, în ministerul său timpuriu, era puțin neliniștit de a se apropia de faraon și știm că Miriam însăși era și ea profetesă. Așadar, să ne adâncim și voi dezvălui acest lucru din devoționalul meu pentru mijlocitori. Miriam era o profetesă, dar nu întotdeauna își folosea gura pentru a profeți cântarea Domnului. Nu, ea și-a folosit gura însă pentru a murmura către Aaron despre fratele ei mai mic, Moise. Acum, Miriam poate că s-a simțit ca și cum, ei bine știi, el este fratele meu mai mic, nu-i așa? Eu sunt cea mai mare, eu sunt profetesa, eu sunt aceasta, eu Când ai eu ieșind din gura ta, este un semn de mândrie. Așadar, Miriam, probabil, mândră. Ea s-a ridicat deasupra omului lui Dumnezeu. Ea a spus, sunt profetesa, tu ești profet, de ce ești mai bun? Aparent, la un moment dat, Aaron a fost atras în aceasta. Și aceasta este o lecție importantă pentru mijlocitori. Este ușor să fii atras în bârfe. Este ușor să fii prins în murmurări. Este ușor să cazi pradă unui spirit de plângere. Și cred că ea a fost cea care l-a atras în aceasta, pentru că ea a fost cea care a suferit marea pedeapsă. Aaron nu s-a ales cu lepră, Miriam da, ea a fost o instigatoare. Și astfel nu vrem să fim persoana din grupul nostru de rugăciune care instigă o rebeliune împotriva liderului. Am spus să nu fim persoana din grupul nostru care critică pe cel pus de Dumnezeu să conducă, pentru că Dumnezeu nu te va lovi cu lepră, dar cred că există o lepră spirituală și dușmanul poate vedea că ești întinat, că ai comis un păcat și ești în afara ordinii împărăției și asta te deschide pentru atac. Nu! Spun că Dumnezeu va aduce judecată asupra ta sau nenorociri.
Dumnezeu te iubește, dar noi deschidem ușa atacului dușmanului. Așa că uite-te la asta. Se pare că Aaron s-a alăturat, dar Dumnezeu a considerat-o în cele din urmă pe Miriam responsabilă. Asta îmi spune că ea a fost probabil fie cea care a inițiat-o, fie cea care nu a lăsat-o să treacă. Chiar dacă Aaron a făcut un comentariu și Miriam, știi? Chiar dacă Aaron a început-o, Miriam a sărit pe acel lucru. Ca albul pe orez și pur și simplu nu a lăsat-o, a continuat să agite oala. Poate că Aaron a făcut un comentariu ușor de nemulțumire, poate nu știm, dar Miriam a fost cea care a bătut cuie în sicriu. Deci Miriam, ce s-a întâmplat? Ea a căzut pradă unui spirit de murmurare. Mulți oameni din cercurile de război spiritual de astăzi numesc un spirit de murmurare un spirit Miriam, cam cum numim Jezebel J pentru că este Miriam personificată, acest spirit de murmurare. Ea s-a predat acestuia, a căzut prada acestuia, a cedat tentației de a murmura împotriva liderului Israelului, omul ales de Dumnezeu, și Domnul a auzit-o. Știi, Domnul aude totul și Domnul aude când ne plângem unii de alții. Acea mijlocitoare, ea nu știe cum să se roage. Nu știu de ce liderul o lasă să continue la nesfârșit. Nu e treaba ta, jenă. Cine ești tu să judeci slujitorul altui om? Cine sunt eu să judec slujitorul altui om? Putem să fim sinceri? Știu că asta este puțin, mai puternic decât ultimele 2 sesiuni Awakening Live. Awakening Wednesdays. Cred că era un spirit de murmurare în tabără. Simt asta puternic. Israeliții erau notorii pentru a murmura contra lui Moise și Aaron, nu-i așa? Ei spuneau tot timpul, ar fi trebuit să ne întoarcem în Egipt. De ce să murim în pustiu? Nu ne place deloc mana asta oribilă. Miriam a rezistat un timp, dar devii ca cei cu care te înconjori. Așa că, dacă ești într-un grup de rugăciune de mijlocire, trebuie să te alături unui alt grup. Nu tolerăm asta la rugăciunile de trezire. Nu tolerăm disensiunile. Nu tolerăm plângerile, murmurările, bârfele, competiția. Suntem o unitate. Suntem soldați în armata lui Dumnezeu. Suntem mijlocitori militanți. Nu ne putem permite să ne rupem rândurile. Suntem într-o misiune aici. Suntem orientați spre misiune, centrele de rugăciune de trezire. Așa că acest spirit de murmurare, bănuiesc că Miriam i-a dat ascultare. Și clar că în cele din urmă a fost de acord cu el. Și poate chiar a avut un teren comun cu el. De la început. Și de aceea este atât de important să nu dăm ascultare spiritului de murmurare sau oricărui alt spirit care nu este Duhul Sfânt niciodată. Miriam, în cele din urmă s-a supus spiritului de murmurare, care, apropo, este extrem de contagios. Este contagios, adică bârfa este contagioasă, plângerea este contagioasă. Încerc să fiu atent. Când sunt în preajma oamenilor care se plâng, încerc să mă retrag. Încerc să ies din conversație pentru că este contagioasă. Nu am nevoie de ispită. Știi, unul dintre cuvintele grecești pentru a te plânge înseamnă a rămâne. Așa că atunci când ne plângem, doar rămânem în aceeași situație. Nu rezolvăm problema. Nu ne rugăm pentru a trece prin asta. Nu încercăm să reconciliem lucrurile, doar rămânem acolo. Suntem blocați în acel loc. Dușmanul se asigură de asta. Așa că Miriam, în cele din urmă, s-a supus spiritului de murmurare, extrem de contagios. Ar fi trebuit să știe mai bine. Și Moise, ascultă, Moise nu era doar liderul desemnat de Dumnezeu al israeliților. Din nou, ea era sora lui Moise. Acesta era fratele lui Miriam, a cărui viață a ajutat să o modeleze ascunzându-l într-un coș pe râul Nil pentru a evita decretul ucigaș al faraonului. Așadar, la un moment dat, ea era susținătoarea lui Moise și acum devine detractoarea lui Moise. Cum se întoarce situația? Cum schimbăm scenariul? Oamenii care sunt apropiați, vedem asta în mișcarea de rugăciune, nu mișcarea noastră de rugăciune. Noi nu tolerăm asta. Când te rogi împreună azi, mâine te plângi unul de altul. Cum pot fi aceste lucruri așa? Pentru că există un diavol și el urăște rugăciunea. O urăște. Urăște rugăciunea și vrea să-ți polueze viața de rugăciune. Așadar, iată care e treaba. Miriam știa că Dumnezeu l-a salvat providențial pe Moise și l-a crescut, iar acum ea se plânge de el, cel care a eliberat o națiune de faraon, de robia față de faraon. E ca și cum ai mușca mâna care te hrănește. Nu-i așa? Nu are sens. Așadar, când lucrurile nu... Da, întotdeauna spun asta. Când lucrurile nu au sens natural, de obicei există un spirit rău implicat undeva. S-a spus că murmurul nostru este muzica diavolului. Diavolul iubește când murmurăm pentru că ne deschide către atac. Într-adevăr.
A permite murmurului să-ți preia limba este un păcat periculos. Vedem asta în Iacov 5:9. Iacov, care a fost numit apostolul credinței practice, ne avertizează: nu vă plângeți unii împotriva altora, fraților și surorilor de asemenea, ca să nu fiți condamnați. Iată, judecătorul stă la ușă. Ce vei face cu asta? Acum știu că nu există condamnare pentru cei care sunt în Hristos Iisus, care umblă după Duh și nu după trup. Dar dacă te uiți la cuvântul condamnat, înseamnă mai mult decât crezi. De fapt, îți voi da rapid definiția din dicționar ca să vezi că nu este condamnat, osândit la iad, nu asta înseamnă. Iată ce înseamnă: declarat greșit sau rău. Și Dumnezeu nu te declară pe tine greșit sau rău, dar declară cuvintele tale, acțiunile tale, motivele tale ca fiind greșite sau rele. Și asta deschide o ușă diavolului, înseamnă declarat vinovat și condamnat la pedeapsă. Și din nou, Dumnezeu nu te pedepsește, dar te va disciplina. De exemplu, nu vei face lepră pentru că vorbești împotriva liderului tău sau împotriva colegului tău de mijlocire. Înseamnă ascultă. Asta este ceea ce mă tulbură cu adevărat. Înseamnă declarat oficial ca fiind nepotrivit pentru utilizare. Nu poți fi eficient ca mijlocitor. Nu pot fi eficient ca mijlocitor dacă murmur împotriva colegilor mei de mijlocire, a liderilor mei de centre de rugăciune, a prietenilor mei, a familiei mele, pentru că mâini curate, inimă curată. Nu-i așa? De aceea vrem întotdeauna să ne pocăim înainte de a intra în mijlocire. Așadar, uite ce s-a întâmplat cu Miriam în Numeri 12, 9, 16. Și mânia Domnului s-a aprins împotriva lui Miriam și Aaron și el a plecat, Domnul a plecat. Dar când norul s-a retras de la cort, iată, Miriam, nu Aaron, Miriam era leproasă, albă ca zăpada, și Aaron s-a întors și s-a uitat la Miriam și a spus: iată, și iată, ea era leproasă. Dacă cazi într-un spirit de murmurare, se poate întâmpla oricăruia dintre noi. Trebuie doar să te pocăiești ca Dumnezeu să-ți poată auzi rugăciunile și să avanseze agenda pe care ți-a dat-o să o duci la îndeplinire. Dacă există un spirit de murmurare în grupul tău de rugăciune, abordează-l rapid. Nu este nimic cu care să te joci, este contagios și poate infiltra întregul tabără. Sper că ați găsit valoare în această învățătură. Vă rugăm să accesați awakeningprayerhubs.com new. Să vă înscrieți pentru a deveni lider de rugăciune astăzi. Găsiți un centru, sponsorizați un centru. Avem oameni în țări din lumea a treia care așteaptă sponsorizări. Vrem să vedem orașul vostru aprins pentru Isus. Vrem să vedem altarul reconstruit și vrem să vă ajutăm să faceți acest lucru. Oferim instruire, resurse, comunitate, părtășie, multă dragoste și îndrumare în drum. awakeningprayerhubs.com. Alăturați-vă mișcării. Jennifer Leclerc încheie Wednesday Live. Ne vedem. De cealaltă, parte.